Bine v-am găsit, oameni buni, la episodul cu numărul 2 din Outlast. Haideți să continuăm. Deci ultima dată am fugit de grasul acela, adică practic ne-am ascuns în acea panoramă de... Oh, shit, dar s-a pus o ușă aici înapoi? Lăsați-mă, dracule, să ies dacă vreau. Mă rog, deci am fugit de grasul acela. Și da, am ajuns în camera asta în care... Zici că s-o căcat cineva, mă rog. Haideți să mergem să vedem ce să mai facem. 2 volt, press spacebar while moving towards... Pâlâmă. Ce dracu s-a auzit? Cineva a vorbit, a zis "Who's there?" Probabil că voi n-ați auzit bine, dar eu am auzit extrem de bine. Ok, hai să vedem, avem... Ce? Ah, mai e o ușă acolo. Deci, habar n-am. Băi, eu zic să ne grăbim. Deci, în același timp, mi s-ar părea mai logic să nu o facem. Ce căcatul ăsta? Habar n-am ce e, dar probabil ar trebui să mai mergem și... Ăsta e generatorul? Oh, ce căcat. De acolo! Fac, băgam iaș. Nu e bună. Repede merem să ne ascundem. Fac, nu cred că e bine, sincer, nu cred că e bine. Și nu cred că e bine nici că am închis ușa, băgam-i-aș. Fac, auziți asta? Tot el bate. Tot el bate! Tot el, fac! Am belit-o. Nu știu ce căcat trebuie eu să fac. Păi, dar unde dracu, ui? Went away. Ce? Up to heaven. Pot să ies și eu de aici, domnule? Cred că trebuie și în cealaltă cameră să merg. Fuck! Bă, ăsta nu mai e gras! Ăsta arată de parcă are o condiție fizică bună. Deci cred că o să ne-o luăm noi în gură. Fac și rime. Cred că... Sweetan. Oh crap, hai să fug. Hai să fugim. Pe unde dracu să iau? Pe aici, habar n-am. Oh crap, ascunde-te. Ah, fuck. E aici, cu mine. Am belit-o dacă mă vede. Nu-i bine! Bă, partea cea rea e că avem extrem de multe locuri prin care să o luăm, apparently. Deci, practic, cred că nu ne-a dat camera asta din care a venit el degeaba. Cred că și prin camera asta, adică prin toată panorama asta de cameră uriașă, trebuie să o luăm. Asta este problema. Știți? Deci, practic... Pâlâmă, știe ce dracu să facem cu tipul ăsta. Nu știu, pe aici s-o luăm. Ce mai pe aici? O baterie. Nu știu, dacă o luăm pe aici, sărim peste căcatul ăsta. Bă, dar eu sper să nu vină după mine. Atâta îmi doresc eu de Crăciun. Nu știu ce căcat. Ce e asta? Seamănă cu o... Și acum cred că vine el după mine, nu? Cred. Că de obicei așa se întâmplă. Nu, pe bune, de obicei așa se întâmplă. Gen, ați văzut? Adineori, dacă eu nu deschideam căcatul ăla, el nu mai venea după mine. Adică dacă nu dădeam de chestia aia. Nu știu ce căcat s-a întâmplat. Oh, crap, a început o melodie mai creepy, așa. N-ar trebui și el să-mi dea un semn că este în camera mea? Ba da, ar trebui, dar... Pâlâmă. Adică data trecută așa s-a întâmplat. În camera aia. Și acum ce mai trebuie să mai fac? Eu trebuia să vin aici să restartez generatorul. Pentru că căcatul ăla de moș l-a oprit. Iar eu habar n-am ce naiba trebuie să fac. In... At the moment... Oh, crap. Ui, chiar aici. Nu vreau să vă spun veștirele, dar el este aici.
Hai de capul meu. Cred că ar trebui să economisesc energie, pentru că eu sunt un econom extrem de bun. O pleca, mă? Bă, nu știu dacă o plecat sau nu. Ați auzit? O zis Huzder. Ați auzit? Eu am auzit. Și cred că am auzit chiar bine. Mamă, frate, deci mă enervează că ăsta e un pic mai inteligent ca grasul, frate. Iar o vinet în camera asta. În același dulap se uită, ăsta e prost. Mamă, mi-e frică. Up to heaven, du-te-n pizda, mă-te cu braiul tău. Eu trăiesc cât pot. Și după aia o să ajung și eu în rai, dar lasă-mă. Ia să vedem el unde este. Cât râlă. Și hai să mergem. Bă, el vine iarăși aici. What the fuck? Hai în celălalt dulap acum, că probabil nu se mai uita a treia oară în același dulap. Pana mea, nu-l cred atât de prost. Hai, dude! Oh my god, frate, dar cât mai stă ăsta la mine? Bă, lasă-mă, dracu, să plec, lasă-mă. There was no party, nu știu ce căcat, lasă-mă. S-a uitat în celălalt dulap, deci dacă nu mă ascundeam în ăsta, eram prins. Cred că va trebui eu, fain frumos, să merg așa pe cât râlă. Bă, ăsta-i prost. Bă, ăla de ce dracu se uită? Nu, de data asta cred că fug de el, adică... Vedeți ce face căcatul ăsta, mă ține în același loc. Futu-ți nația lumăta. Sincer să fiu. Lasă-mă. Cred că trebuie să mă duc în cealaltă cameră. I don't know, sincer. Honestly. Nu știu, probabil. Nu știu. Uite, aici trebuia să mă duc eu. Poate n-are minte și nu se uită. Oh, căcat. Am belit-o dacă se uită aici. Cred că am belit-o. Ăsta e generatorul, nu? Eu practic la ăsta trebuie să merg. Și acum să fug! Fugi! Fuck! Futu-ți nația lui măta! Lasă-mă, dracu! Joc retard. Fuck! Oai de capul meu, râie, muie de muian. Așa se face. Oai de capul meu. Și acum cred că trebuie iarăși în același loc să mă duc. Băga-mi aș picioarele. Oh my god, am scăpat de el. Iarăși trebuie să mă duc aici? Cred. Oh my god, bă, frate. Oai de capul meu, ce dracu? Oh my god, nu! Oh my god, îmi pare rău că am lovit microfonul. Oai, iară căcatul ăsta! Mamă, cum să mă înțepi, frate, ești tâmpit? Și dacă chiar sunt fiul lui, cum zice el, deși nu cred... Ai de capul meu! Wallrider? The only way out of this place is the truth. Ce căca s-a întâmplat cu ăla? Nu mai îl văd pe ăla că se târăște pe jos? Duno. Probabil chiar e o fantomă? Nu știu. Nu știu ce dracu înseamnă Wallrider, pula mea. Mă rog. Hai să vedem. Deci, bă, cred că
Nu știu, să încheie episodul aici, dar m-am speriat ca dracu. Oh my god. Deși parcă nu știu cât am filmat, pentru că dacă o să dau acum alt tab, o să meargă în cel mai mare lag jocul ăsta. Deci cam asta e faza cu Outlast. Dacă dau acum alt tab, o să meargă în 5 frame-uri jocul ăsta. Și, na. Și, de fapt, nu o să meargă în 5 frame-uri. O să meargă bine, după care o să aibă frame-uri, drop frame-uri, știți? Și o să se blocheze, iar o să meargă bine, iar se blochează. Și n-am nici cel mai mic chef pentru chestia asta. Bă, măcar nu a lăsat camera. Nu prea pare logică faza că ne-a lăsat camera, dar apparently... Rest in peace. Ce dracu? Press left mouse to hide. Mă pot ascunde aici dacă vreau, dar nu știu de ce m-aș ascunde aici. Bă, nu știu. Și eu acum sunt blocat aici, nu? Cine ești tu, mă? O dispărut! Bun, foarte șmecher. Care face așa? Ăla face așa, lol. Stai calm, boss. Tu te înnați alumata. Ok. Cine e ăsta? Nu vreau să am legătură cu el. Poți să închid ușa? Nu pot să închid ușa. Nu cred. Am văzut ceva ce voi nu cred că ar trebui să vedeți, sincer să fiu. Ok, asta este armata retardaților, să înțeleg, nu? Aici nimic. Bă, poate mai fac rost de baterii, mai știți? Ce vrea căcatul ăla de la mine? Numai mie mi se pare că se ia de mine. Aaaa, de capul meu! Fă-tu-ți gâtul mătii! Mamă, băga-mi și piciorul! Mamă, să-mi bag. Era cineva în pat. Nu am nici cel mai mic chef să mă mai duc după el. Pe unde dracu pot să plec eu de aici? Bă, frate. Bă, fraților, lăsați-mă dracu să plec din locul acesta maestuos, dar urât de tot. Aici e o crăpătură. Crăpătură. Bă, mie cât din cauza jocului ăsta s-ar putea să mi se închidă mie canalul de YouTube. Sper să nu se întâmple asta. Ah, fuck! Ce fac ăia doi acolo? Mă rog, ai de capul meu. Lăsați-mă în pace, doar lăsați-mă. N-am nici cel mai mic chef de voi. Voi să muriți. Și acum unde mă mai duc? Pe aici, probabil. To get on the... Just move towards it. Ce ăla acolo? Voi îl vedeți? Doamne ferește. Bă, nu prea mai am baterie, ar trebui acum să fac ceva economie. Oh, crap, ăla cred că vrea să vină după mine acum. Nu știu. Ce dracu e asta? Bă, voi îmi dați gaz? Lăsați-mă încolo cu gazul vostru. N-am nevoie de gaz. Sub scări? Nu-i nimic. De ce m-aș duce sub scări? Nu, nu vreau să am ghinion. Aici. Bă, dar ceea ce urăsc eu în jocul ăsta e că oriunde, frate, oriunde pe unde mergi, vezi sânge, mă. Down. Down the drain. Ah, ok. Lol. Jocul mi-a explicat practic pe unde să o iau. Bine, mă, mersi mult. Ești cel mai tare. Mamă, ce m-am speriat de la fai de capul meu. Bă, acum mai sunt faze unde nu țip, dar pur și simplu rămân așa gen șocat, știți? Și cam asta este problema, că rămân șocat așa, gen... E un fel de șoc pentru moment. Cred că ăsta nu e chiar atât de prietenos dacă îl bate pe ăla. Și dacă mai și înjură de Dumnezei. Bosule, eu nu am nicio treabă cu tine, hai mai degrabă să nu mergem la tipul ăla, că... Ne bate și eu n-am nici cel mai mic chef. Ce-i cu camera asta? Oh! Ăla vine după mine? E cumva același tip? Cine dracu era ăla? Ah! Odată în mine!
M-a lovit! Cineva să-l zică lui mama! Te zic lui mama! Fuck! M-a găsit! Fuck! Pleacă, dracu! În prima dată când mor în jocul ăsta? S-ar putea? Duno! Unde naiba trebuie să o iau? Mă duc în camera lui și văd eu ce căcat mai fac pe acolo. Mă ascund în dulapuri. Dacă mă găsește și de data asta... Bă, m-a găsit, ești prost? Bă, ești prost la cap ăsta, m-a găsit și de data asta, bă. Bă, dar ce naiba pot eu să-i fac? E prea inteligent, parcă. Sau numai mie, mi se pare. Lasă-mă, dracu, să te ie. E handicapat. Handicapation, cum îi zice doamna de română. Hai că trebuie să dea în ușa aia, deci nu mai e atât de inteligent încât să o deschidă capa aia de acolo. Fă ceva la baterie. Bă, dacă mă găsește și de data asta, de ce îmi bag pula la propriu? Bă, m-a văzut! M-a văzut! Deci efectiv nu-mi vine să cred. Cum a văzut căcatul ăla, bă? Cum a văzut căcatul? Deci efectiv nu-mi vine să cred. Să-mi bag picioarele în el și în toate. Doar pleacă, dracu, să te ie! Pleacă! Pleacă! Lasă-mă în pace! Nu mi-e frică de tine. Ba da, mi-e puțin, da? De ce dracu așa? Hai să nu țin mâna pe mouse, că poate apăs din greșeală. Și-mi bat piciorul. Doar pleacă, pleacă de aici, te rog eu. Fobie, pleacă. Încă iau aud pașii. Bă, dacă aș fi cam Five Nights at Freddy's să știu și unde este el, ar fi genial. Ce căcatul ăsta? Și acum cred că va trebui să mă ascund, nu? Bă, deci dacă chiar își vine după mine, deci pe bune, chiar îmi bag tot piciorul în el. Deci pe bune, mă enervez dacă iarăși vine. Bă, ești prost. Iarăși a venit. Bă, ăsta e nenorocit, mă, ăsta chiar are probleme. Sau e altul? E altul? Nu, cred că e altul. Doamne, deci mor de nervi din cauza căcatului ăluia cu ochi. Bă, frate, să-mi bag piciorul. Și se mai aud și zgomote. Bă, nu știu cât am filmat, dar cred că încheiem noi aici filmarea. Nu cred că ar mai trebui să mai continuăm această filmare prea mult, băieți. Și dacă ar trebui... Ei bine, să zicem că sunt prea șmecher ca să mai continui. Oh, crap. L-ați văzut acolo? Eu l-am văzut, dar voi nu cred. A, pe aici trebuia eu să mă duc, bă. Eu habar n-am pe unde să mă duc în jocul ăsta. Bun, cam asta am avut de spus și în al doilea episod. Încă o noapte... Mă rog, eu filmez cu o noapte, cu o seară înainte, nu cu o noapte, că nu filmez noaptea, că mă bate taică-mi, da? Nu, filmez cu o seară înainte tot timpul și din cauza asta tot timpul pun episoadele în seara următoare. Deci, practic, astăzi nu știu încă dracu, suntem în 26, când o să vedeți voi episodul, dar eu, iarăși, frații, pulă, mă rog. Deci, da, cam asta am avut eu de spus, noi ne vedem data viitoare, salutări!